În data de 25 aprilie 2015, ora locală 11:10, Nepal a fost lovită de un puternic seism de 7,9 grade pe scara Richter, foarte aproape de capitala Kathmandu, la o adâncime de 10 km. Potrivit Institutului American de Geofizică, seismul a durat între 30 de secunde și 2 minute și a fost urmat de o avalanșă puternică în Everest. Sute de alpiniști au fost surprinși în taberele de la baza muntelui. Cel mai recent bilanț al seismului a ajuns la peste 1500 de morți, cutremurul a avut în orele următoare alte 16 replici de o magnitudine mai redusă. Nepal a mai fost lovită de un alt mare cutremur în urmă cu 81 de ani și soldat cu peste 10.000 de morți, având epicentrul în apropierea muntelui Everest. Pagubele seismului din 25 aprilie 2015 sunt extrem de mari, numeroase clădiri s-au prăbușit, iar guvernul a declarat stare de urgență în zonele afectate. Să venim în rugăciune pentru Nepal, un popor care întâmpină în aceste zile momente extrem de dramatice și dificile. Să aducem în rugăciune victimele acestei tragedii, familiile acestora și să-L rugăm pe Dumnezeu să protejeze și să redea stabilitate acestei națiuni. Când ne rugăm, Dumnezeu lucrează. Amin.